În fruntea grupului de la spate. Carnea de porc și carnea de fitofarc trage greu. Da, se pare că Piticu s-a desprins în câștigător. Așa cum a făcut-o an de-a rândul, nu numai că a câștigat Purcelul, dar uitați-l, a câștigat și primul trofeu al Balonului de Aur, Ziua Marinei 2013.